Câștigătorul acestei licitații este o asociere, având în calitate de asociere pe Concas, reprezentat aici de domnul Gabu, care este însoțit de o parte din partenerii cu care participă în această asociere la implementarea contractului de lucrare. Trecem la senat? Domnul Măsic s-a apucat deja. A furat calul. Păi eu aș zice să încercăm o variantă de model, ca să zic, da? Hei, în fața mea. Ce e? În perioada imediat următoare vor fi făcute analize împreună cu fiecare dintre dumneavoastră, dintre UAT-urile beneficiare, pentru a stabili ordinea de priorități pe care o doriți fiecare, pentru că, așa cum știm, în foarte multe UAT-uri, în această perioadă, sunt gata de implementare și alte proiecte de investiții, în general proiecte de investiții în refacerea sau în infrastructură rutieră, și dumneavoastră așteptați cu nerăbdare să ne terminăm noi lucrările pe acele trasee unde ne suprapunem cu cele două proiecte, să ne terminăm lucrările pentru ca și dumneavoastră să vă puteți implementa investițiile din celelalte programe cu finanțare guvernamentală sau europeană. Niciun raport contractual cu UAT-ul, sigur nu un raport contractual, este construit compania pe care ne va stabili prioritățile, care ne va spune când să începem, care ne va spune care, după ce va lua legătura cu dumneavoastră, care sunt prioritățile dumneavoastră. Am înțeles, mulțumesc. Atunci o să așteptăm să vedem după ce vă faceți o idee. Ideea este să, în primul rând, mai e un pic mai multă birocrație. Sunt desemnat 50.000 de file de contract. Da, mulțumesc. Un exemplar, nu 25, un exemplar 20. E o linie cam așa când toată masa asta, dar nu asta sunt foarte. Alea se vor semna. Avem și noi nevoie de mobilizare, să ne pregătim, să vedem materiale și sunt multe, avem, nu știu dacă avem necunoscute, dar e multă birocrație pe care va trebui în prima fază să o rezolvăm. Să facem garanția, să facem asigurările, să declarăm subcontractorii. E o întreagă zoconaie pe care trebuie să o creăm, ca să obținem, să vedem cum constitui garanția de bună execuție, de țineri succesive, prin asigurare. Încă nu am luat, tot la fel va trebui să discutăm cu beneficiarul nostru, cu compania de apă, cum vom lucra în continuare. Inclusiv cu EFTISA să ne punem de comun acord ca și supervizor, ca și oameni de șef de șantier, responsabili cu calitate. Deci eu lucrez în cele trei, sau eu și cu domnul Marcu să lucrăm în cele trei. Și credeți-ne că avem atâtea gândiri de făcut, încât îți vine la un moment dat să zici, bă, lasă-le, dacă nu știu ce fac cu ele. Dar asta e birocrația românească. Nu știu dacă cineva va putea să o elimine pe fondurile europene. Este foarte importantă semnarea acestui contract, ca de altfel semnarea oricăruia dintre contractele de lucrări, pentru că în cadrul acestor contracte de lucrări se vor realiza investiții extrem de necesare pentru cetățenii din județul Buzău. Investiții într-o calitate a vieții superioară, adică acces la apă potabilă și de asemenea acces la serviciu de canalizare, ceea ce de asemenea înseamnă un plus de civilizație și de progres. Cât vă întârzie birocrația? S-au prins constructorii de volumul mare? Ne întârzie pe toți, că toți ne supunem aceleiași legislații.
trebuie să parcurgem etapele obligatorii legal, nu avem cum să le ocolim, că ajungem prin alte părți decât cele în care ne-am dorit să ajungem. Cât durează, atât durează. Important este că suntem pe acest drum, important este că toate contractele de lucrări sunt în implementare și chiar dacă mai tragem așa de urechi când și când cât un antreprenor pentru întârzieri, tras de urechi a se înțelege contractual, în sensul că notificăm, penalizăm, sancționăm tot ce ne oferă legislația în care noi practic ne desfășurăm această activitate de investiții. Apelăm la toate măsurile oferite legal, astfel încât investițiile să se realizeze, ideal la termen, idealul absolut înainte de termen, dar nu prea există asemenea posibilitate, dar important e că suntem în acest stadiu, implementăm toate contractele de lucrări.